Cercetările indică faptul că suplimentele convenționale pot oferi organismului doar o rată limitată de absorbție de 10 până la 20% din nutrienții conținuți. Suplimentele obișnuite de vitamine sunt predispuse la degradare atunci când sunt expuse la temperaturi ridicate, oxigen, lumină și condițiile acide ale tractului digestiv. Acidul din stomac, în special, tinde să descompună nutrienții înainte ca acesta să poată ajunge la destinația dorită în organism. Suplimentele cu lipozom pentru sănătate și nutriție prezintă un sistem distinctiv și exclusiv de livrare a lichidelor care facilitează o absorbție mai rapidă începând din cavitatea bucală. Nutrienții cheie încapsulați în fosfolipide cunoscute sub numele de lipozom acționează ca un scurt protector împotriva sistemului digestiv. Această protecție sporește biodisponibilitatea nutrienților, permițând organismului să absorbă mai mult decât ceea ce este ingerat de obicei. Indiferent dacă doriți să creșteți nivelul de energie, să echilibrați tensiunea musculară, să promovați pielea sănătoasă din interior sau să mențineți sănătatea oaselor, gama liposomal de la Health & Nutrition oferă o soluție inovatoare și convenabilă pentru a maximiza beneficiile suplimentelor dumneavoastră. Această gamă de suplimente liposomal vă permite să asimilați și să valorificați avantajele fiecărei picături pentru o bunăstare optimă. Deci totul este despre calitate și absorpție. Promitem că ne străduim mereu pentru cea mai înaltă calitate în tot ceea ce facem. Credem în crearea de cea mai înaltă calitate a lanțului nutraceutic prin care furnizăm aceste suplimente pentru oameni speciali.